Da, a fost o decizie grea atunci, normal să fie așa, dar o decizie care s-a dovedit a fi... Păi da, pentru că tu în primul sezon, mi se pare că e și primul titlu. Da, primul titlu de campion și că am și ieșit golghetul echipei. Da. Goluri în Cupa Europene cu Dinamo Tirana, dacă nu mă înșel, am dat atunci în primul sezon. Și era și alte expunere, repet, meciurile nu erau televizate cum stau în toate etapele. Dinamo era? Dinamo și Steaua în fiecare weekend. Cele da. Două nu, adică în fiecare weekend Dinamo și cu Steaua tot timpul aveau meciurile televizate. Expunerea era alta, istoria și așa mai departe. Performanță, dar oricum venea de la un club iarăși cu o istorie foarte bogată. Dar apropo, cum a fost trecerea către București? Nu neapărat că ar fi fost cine știe ce diferență, totuși, capitală, dar din punctul ăsta de vedere pe care l-ai menționat tu, atenția da. Și faptul că devii superstar. Două, trei meciuri, marchezi nu știu ce pentru Dinamo și gata. Da, primul meu impact a fost copleșitor. Da? Da, bineînțeles. A fost copleșitor pentru că am venit cu o săptămână înainte de prezentarea lotului, dacă nu mă înșel, în Ștefan cel Mare, cu împotriva Petrolului Ploiești. A fost un meci amical, era ultimul meci amical, era Ion Marin, era... Ion Marin era, da, era antrenor. Dacă, cred că dacă nu mă și atunci am marcat, 1-0 cred că a fost și am marcat eu golul victoriei, stadionul aproape plin, sau chiar arhiplin a fost, da, ne-a prezentat pe fiecare în parte, a fost emoționant pentru mine, deja expunerea era mult, mult, mult mai mare. Plus atenția mass media era și primul meu după impact până la acel meci a fost că prima mea seară la București mi s-au furat oglinzile în mașină. Da, mi s-au furat oglinzile și am avut așa un șoc pentru că chiar am avut un șoc, eram undeva, am ieșit să mănânc cu câțiva colegi atunci și ne-am întâlnit și cu câțiva colegi, printre care și Didi Prodan, Dumnezeu să-l ierte, la Rocar, dacă nu mă știu, ori juca la Rocar, ori era rămăsese prieten cu cei de la Rocar, ceva de genul ăsta oricum. Da. Știi că l-a jucat și la Rocar la un moment dat, Didi Prodan. Și ne-am văzut la o terasă undeva, prin, oricum, zona asta, nu chiar aproape de Dinamo, dar undeva moșilor... n-aș fi să spun exact, acum sunt totuși 20 ceva de ani. Și când am plecat seara pe la 10 și ceva să merg spre casa unde stăteam eu atunci până îmi găseam un apartament unde să locuiesc, am rămas șocat pentru că ambele oglinzi erau totuși doar... Nu, aveam un SUV. Aveam un SUV. Cât de obicei la BMW-uri. Aveam un SUV atunci și... am văzut ambele oglinzi smulse, plus geamul din dreapta la pasager de acolo spart, că pe partea cealaltă au intrat în mașina. Mi-au furat, știi că erau casetofonul acele cu mi-au furat casetofonul din bordă, plus borseta mea și a unui coleg, cred că era Romica Buia, că venise cu mine cu mașina, casetofonul furat, și a fost un șoc și borsetele noastre în care aveam asta de parfumuri. Așa era în capital. Așa era și am cumpărat următoarea lună vreo 4 sau 5 pere de oglinzi. A, deci 3 zile. A fost până doar începutul. Până am fost nevoit să-i pun așa o... Mi-a fost la cine, la un mecanic, la un, nu știu cum, ce, nu strungar, dar... Ți le-a prins cu o bucată de metal ceva. Da, pe mijlocul a tras o bucată de metal de, ca să nu mai poată fi smulsă. Da. Și mergeam așa, vedeam dublu, da. Când plăteam, adică cred că cei care mi le furau tot aceeași mi le și vindeau. Că la un moment dat am făcut, mi-am dat seama că mi se părea mie prea, ceva prea dubios. Și la un moment dat am făcut semn, a patra pereche de oglinzi, mi-a făcut un semn, adică nu era vizibil, doar de... Și cel care a venit să mi le vândă, a fost venit seama ce că erau oglinzi, era oglinzile mele. Ce ai zis? Da, am zis, da. N-am ce se fac, am dat banii pe ele, da. Da. Așa erau vremurile, este acum 23 de ani. Da, 23, da. 24 de ani. Te-am întrebat de vestiarul Craiovei. Cum a fost la Dinamo? Că avem așa, Prunea, asta era echipa.
Prunea, Chiriță Lupescu, Năstase, Buia, tu, Mihalcea, tu cu Mihalcea ați fost cuplu la început, da, când da. Adi, am jucat vreo două, trei meci cu Adi, s-a transferat în la Genoa. La Genoa, unde vei ajunge și tu. Și se întoarce Danciu. Da, Danciu care a avut o perioadă foarte, foarte grea la început. Că el vine de la Steaua, la Danciu Steaua, vine de la Steaua. Și probleme cu suporterii la început și a durat asta cam câteva luni, câteva etape bune. Complicat rău pentru el, din ce foarte. Mi-aduc aminte. Ar fi fost complicat pentru orice jucător. Adică bine, practic, că el la Steaua a cam și bătut Dinamo, când adică... Da, da, e rivalitatea aceasta... El a venit, îl cunosc foarte bine, era, în acea perioadă era, nu era bine din punct de vedere mental, clar că orice jucător ar fi fost afectat trecând prin așa, pentru că era practic hulit și înjurat de când făcea primii pași pe teren. Da? Da, da. Nu așteptau ca să rateze o ocazie sau să nu. De când ieșea la încălzire, era, a fost o perioadă foarte, foarte grea pentru el, dar ușor, ușor a reușit să treacă peste. Și cu ajutor, bineînțeles, din partea conducerii, cu întâlniri între conducerea clubului și șefii de șefii galeriei, la un moment dat s-au oprit acele huiduieli și Danciu a început ușor, ușor să-și întâlnim. A fost întâlnire între conducere și suporteri. Da, el știe mai bine, el știe probabil... ceva, el a participat, el știe cel mai bine. Mai bine să-l întreb pe exact cum a fost, să nu greșesc. Dar știu că au fost nenumărate întâlniri între conducere și cei din galerie și cu el, bineînțeles, și cu capitanul în echipă de atunci, nu mai știu exact cum a fost, dar am dat s-au oprit acele huiduieli și Danciu ușor, ușor a început să-și întâlnim și de acolo parcursul lui îl știe toată lumea.